prieteni, stați, vă dau mai undeva să se vadă mult mai bine, ca să nu se mai vadă întuneric. Astăzi am revenit cu un nou videoclip de pe canalul Blogs. Am telefonul meu nou, este acolo, filmează mult mai bine, dar trebuie să mă conectez la Messenger, la Facebook, dar la Facebook sunt, dar la Messenger nu prea știu bine. Și o să filmez cu el mai încolo când se încarcă. Astăzi, stai să vă spun de ce filmez. Da, am primit pachet de la mama mea și am primit 2 slime-uri. Unul este a surorii mele, arată așa. Nu contează dacă scrie Play-Doh, pentru că a vorbit cu o recepție, adică nu recepționer, cu o femeie de acolo, care i l-a dat, l-a cumpărat și a scris aici este slime Play-Doh. Scrie pe aici, stați, B-L-E și liniuță sus trebuie să scrie. Da, uitați, am găsit. Content duble. Uitați, înseamnă slime. Content duble. Și ble înseamnă slime, arată așa. Păcnește dacă... Stați puțin să-l iau. Stați. Vedeți? Pocnește. Face un zgomot foarte ciudat. Nu foarte ciudat, chiar foarte ciudat. Stați să mă șterg de aici. Acum este mov, culoarea mea preferată, că mama știe că culoarea mea preferată este mov, așa că mi l-a luat mov și surorii mele l-a luat roz, pentru că albastru nu avea. Mi se pare. Stați ca să mă șterg iarăși. Este foarte simpatic, mi-mi place foarte. Ce răuțe. Moment dat se va rupe. Se va rupe. Da, pocnește. Mamă, că pocnește, dar nu se aude. Cred că nu se aude la voi, dacă se aude. Ce pocnește. Pocnește încetișor. Pam, iar a pocnit. Pocnește foarte încetișor. Cred că am atins un păr. Da, uitați, l-am prins. Da, am vocea așa, deoarece am răcit. Adică n-am răcit, am răgușit. Stai să mă uit să văd ce mi trebuie. Nu sunt răcită, de fapt, doar că am răgușit, pentru că astăzi nici la școală n-am mers, mi-a fost foarte rău, am vomitat. Și uitați, mi-am trimis. Aceasta este goală, trebuie doar noi să punem să la orice. 4 pizza mi-a trimis și mai mult. Așa arată slime-ul. Uitați, a pomnit. Da. Nu știu cine a făcut, dar cu o căruță. Acesta este slime-ul. Uitați, aici scrie content duble. Cred că e în franceză sau unul. Da, aici în franceză sau. Uitați. Content duble. Uitați aici, duble. Adică acesta, stați, și contains wet, adică nu este contagios. Continent dublu, adică acesta este un slime. Am vorbit cu mama și mi-a spus. Și de aici nu mai știu. Hop. Și mai am încă un slime roz și mai am încă 2 telefoane, unul atât de mare, foarte mare. Și atâta de lat. Și unul mic al meu, e atâta.
Și atâta. Pam, pam, pam. Da. Stați că eu stau jos acum pe un scaun. Stați, să mă ridic. Bun, m-am ridicat. Nu pot sta, dar stați să mă pun. Sunt bine! Scaunul ăla este mic, așa că nu mi-am rupt nimic. Stați să-l duc de aici. Bun, l-am dus. Așa că să stăm liniștiți. Ups, nu se va mai întâmpla absolut nimic. Ce? Nimic? Nimic! Bun, cred că mi s-a încărcat telefonul, mi l-am adus. Da, este micuț, nu contează, mi-mi place oricum. Uitați, este HTC. Da, s-a încărcat ceva. Are internet pe el, are Facebook, are tot. Are YouTube, uitați, are YouTube, are Facebook, rece vocal, adică să vorbesc, are nu are, adică are telc, adică să vorbesc telc. Stați, că se încarcă Google telc. Pam, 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 pam. Download. Nelson. Azi Ioan are joc. Nu știu care jocuri. Se încarcă. E cu bani. Îmi plac jocurile absolute care sunt aici aflate. Stați să vă arăt Facebook-ul meu adevărat. Stați că am primit un mesaj. Aoleu, pot primi în sfârșit mesaje. Și nu trebuie ca să îmi vedeți voi mesajele. Uitați aici, se încarcă. Ups. Bianca. Da, o prietenă de mea, adică o vară de mea. Pam. Pam, pam. Se încarcă foarte. Se încarcă greu. Hai că adică ce faci? Să-i spună bun, nu? Ce faci, Bia? Ce faci? Nina, zic eu, Nina, ce faci? Nina, ce faci? Și era să scriu și Bia. Bună. Ce faci, Bia? Stați să pun semnul întrebării. Bună, ce faci, Bia? Acum se trimite. Unde e? Înviatul. Trebuie să învie. Nu, urăsc ăsta. E o aplicație care o urăsc. Uitați, am vorbit cu ea. Nu trebuie să-i vedeți numele. Am vorbit cu ea. Uitați, Denisa Deni Tudor, stați. Ca să vă arăt Facebook-ul meu personal, normal, adică cel adevărat, pentru că mai este un Facebook, nu este al meu, nu este adevărat. Acesta este Denisa Deni Tudor. De fapt, acesta este, da. Foarte simpatic. N-are cameră pe față, telefonul, din păcate. Dar, uitați ce bine vede, dacă vedeți voi. Bun, acum mă vede foarte clar. Acum numai că este foarte întuneric aici. Dacă se vede și în tabletă, așa. Stați să fac o poză. Aici. Dați-mă. Ok. Am ieșit. Du-te. Am ieșit bine. Ups.
foarte bine și mai am poze. Aici e sora mea. Aici am făcut un video, aici încă un video, aici o poză, aici o poză. Aici e motanul mamei mele, Tommy. Adică e și motanul meu. În cele din urmă. Nu este ora 14 și 1 minut, 13 și 1 minut. Deșteptule! Nu vreau așa! Making out something to my family. Bun. Du-te! Bun. O să-l pun iarăși la cat. Și acesta trebuie să șterg. Este telefonul meu. Iar la celălalt meu este mult mai mare. Da, sunt mândră de el pentru că îmi place foarte mult. Este foarte drăguț. Și acest slime și balonașa. Am balonașe. Și acesta a fost videoclipul pe ziua de astăzi. Dacă v-a plăcut, dați-mi un like și apăsați de butonul de subscribe. Pa!